Tu știai de existența acestui loc la doar 80 de kilometri de Timișoara? Acesta este cel mai apropiat traseu montan de Timișoara și se află în Vârșeț, Serbia. Am parcat lângă stadion și am început traseul prin oraș, urcând treptat pe scările din piatră. Prima oprire este Biserica Sfânta Cruce, priveliște de acolo merită fiecare pas. Mai sus am dat peste o cafenea cu panoramă. Toate intrările au fost gratuite, dacă vreți totuși să vă luați bani cu voi, este un schimb valutar deschis chiar duminică în centrul orașului. Am continuat pe curba de nivel până la castel, traseul este ușor și foarte plăcut. După castel, ne-am întors puțin până la începutul curbei de nivel, unde începe un alt traseu prin pădure spre complexul turistic Red Cross. Spre complex am bifat și primul nostru vârf montan de doar 402 metri, dar nu este nicio problemă, totul are un început. Ajunși la complex, noi ne-am luat ceva de băut, am vrut să și mâncăm, dar nu era niciun loc liber la masă, am înțeles că trebuia să-ți faci programare din timp, trebuie să fiți foarte atenți pentru că ei nu prea știu engleza, iar dacă nu știi sârba, te vei înțelege destul de greu cu ei. Ai voie să te joci cu animalele care sunt foarte cuminți. Vă recomand ca la întoarcere să vă opriți la oricare dintre supermarketurile din drum și să vă luați dulciuri pentru că sunt foarte bune. Ok, bye!